Dragilor, astăzi am ajuns la Jidvei, unde o să degustăm vinuri, o să descoperim cramele. Alături de mine l-am pe Marius Vasiu, unul dintre cei 3 enologi al cramelor Jidvei. Ce o să facem astăzi, Marius? Bună ziua, în primul rând și bine ați venit în complexul de vinificație de la Jidvei. Astăzi o să vedem crama, o să degustăm câteva vinuri și o să povestim despre această frumoasă cramă și despre Jidvei. Hai să mergem! Ajungem în sala de fermentare. Este una dintre cele mai moderne hale de fermentare din România. Avem o capacitate de peste 2 milioane de litri, 56 de cisterne, fiecare având o capacitate de 36.900. Ce este spectaculos la această sală este faptul că este complet automatizată. Întregul proces se conduce de la un calculator. În această sală fermentăm vinurile premium, super premium. Vinul premium începe încă din vie, pentru că parcelele sunt selectate, strugurii sunt normați, iar după ce ajung în cramă, sunt prelucrați cu foarte multă atenție și foarte multă pasiune. Cisternele sunt prevăzute cu mantale de răcire, iar perioada de fermentație durează în medie, să zic, 15 zile. După care vinul se trage de pe drojdie în altă hală și se umple din nou această sală. Sunt pline momentan? Da, momentan, să zic așa, 90% sunt pline. După perioada de fermentație, această sală este folosită ca și sală de stocare. Ce struguri avem acum în cisterne? Sauvignon, muscat, Riesling de Rin, fetiască albă, muscat, traminer, deci aproape toate sorurile existente în podgorie și vinul roze. Pentru că avem și în plantație struguri roșii, după cum știți, avem 5 soiuri roșii, fetiască neagră, merlot, pinot noir, cabernet sauvignon și syrah, dar care prelucrăm mai mult în roze. Unde mergem de aici? De aici o să mergem să vizităm sala de depozitare, unde ajunge vinul tras de pe drojdie. Pentru cât timp sunt stocate vinurile aici? Da, ne aflăm în sala de stocare, o sală de peste 5 milioane de litri, una dintre cele mai mari săli de depozitare din țară, iar vinurile, după terminarea fermentației, le depozităm în aceste tancuri de inox. O perioadă de 5 luni, 6 luni se țin pe drojdia fină, adică se face un batonaj, după care vinurile sunt transferate în alte tancuri unde se fac loturile. Și în baricurile? În baricuri, în vasele de lemn, sunt vase de 600 de litri. Da. Avem fetiască regală, pentru că în trecut am mai făcut experiment, am încercat fetiască regală, ținut în butoi de stejar. Este lemn din pădurile din împrejurul Jidveiului și am văzut că am obținut rezultate foarte bune. Cu o fetiască regală baric am luat chiar medalie de aur, mare medalie de aur la un concurs internațional și vrem să obținem acest tip de fetiască baricată, să vedem cum o să fie perceput pe piață. Deocamdată vinificăm în sec și demisec și acum încercăm și baricat. Unde pleacă vinul după ce și-a făcut treaba aici? Vinul pleacă în altă sală, în sala de condiționare, unde se filtrează și se pregătește pentru îmbuteliere. O să mergem să vedem și acea parte. Sunt enorme aceste vase. Cât vin încape? Da, sunt cisterne de 60.000 de litri, Wow. în jur de 2 milioane jumate avem în această secție, iar aici avem secția de condiționare, o numim noi, pentru că aici ajung numai vinurile care sunt stabilizate proteic. Dacă în celelalte cisterne erau vinuri brute. Ce înseamnă stabilizate proteic pentru cei care ne urmăresc? Stabilizate în proteic înseamnă că a fost pusă bentonită pentru a îndepărta proteinele din vin. Și pentru cei care vor să consume vin, nu să învețe chimie, mai... Deci se face treaba asta pentru că
Dacă nu s-ar pune bentonita, vinul s-ar putea filtra, ar fi perfect limpede, dar la o temperatură mai mare, de exemplu vara, el începe să devină opalescent. Asta din cauza proteinelor care se găsesc în vin, sunt termolabile și la temperatură mare le se devin opalescente. Avem filtrele, filtru automatizat, o capacitate undeva la 8000 de litri pe oră și printr-o singură filtrare reușim să obținem un vin perfect limpede și stabil microbiologic. Înainte erau astfel de filtre aluvionare, dar era nevoie de mai multe filtrări la un vin. Cu cât ai mai multe intervenții, pierzi din calitate, pierzi din aromă, pierzi din gust și atunci ăsta este avantajul acestor filtre. Printr-o filtrare ai vinul perfect limpede și stabil microbiologic. Mai avem încă un filtru tangențial, dar acela este și izobar. Adică putem filtra vinul spumant obținut prin metoda Charman. Pentru că noi obținem și spumant prin metoda Charman și prin metoda tradițională. Avem o altă instalație de stabilizare tartrică continuă. Se elimină piatra din vin, cum se zice tradițional. Adică bitartratul la o temperatură de minus 4 grade depune și nu o să mai avem probleme cu precipitarea tartrică în viitor. Și am ajuns la ultima fază, nu? La ultima parte a vizitei, și anume liniile de îmbuteliere. Exact. Da, după cisternele care le-am văzut în cramă, vinul se găsea în cantități foarte mari. La final ajunge în butelie, în liniile de îmbuteliere, lucrăm cu 2 linii, complet automatizate, medie de 140-150 de mii de butelii pe zi. Iar acum îmbuteliem feteasca regală tradițional și Gewürztraminer Grigorescu. Pe linia din stânga putem îmbutelia aproape toate tipurile de sticle, toate tipurile de vin, inclusiv vinul spumant, pentru că este o linie izobară, vinarsul se poate îmbutelia și Eisweinul, bineînțeles. Vizita a fost extraordinară din toate punctele de vedere, atât ca dimensiune, ca noutăți, ca unicitate în piața vinului din România. Momentul să trecem și la partea practică, să și degustăm câteva vinuri. Haideți să degustăm.